Cerise Hood era într-o dispoziție minunată. Ce decu! Mersi. Hei. Asta e, ce mai întâmplă. Nu-i nimic, Raven, nu știu ce. Dar te-am stricat telefonul, fă, ce ai? Vin să mă ia acasă, fă, ce ai, mă, manelisto. Serios, sunt manelisto, știam. Dar care faci cu nebunia? Vin părinți. Hei, vrei aer la pungă? Du-te din potecă! Ok. Nu-ți face griji, ăla nu vrea aer la pungă. Și de aceea vă voi apăra eu. Stai calm. Nu. Vreți scame din buric sau aer la plic? Struș! Proastelor, nesimțitelor. Hei, bună! Hei, stați pe loc! Mă, monstrule, nu vrei aer la plic? Îți dau eu una. Of. Mi-e frică! Leșin! Da, apără-ne! Hihi! Aia! Nu mă bate că iau aer la plic, nu mă bate! Așa, fugi, prostule. Du-te, mă, și vinde prostie. Deci, bună zile, vrei? A plecat? Yep. Hihi, fraierul.